cum fac să alimentez casa cu apa din puț. Dar înainte, nu uita de un like și un follow ca să beneficiezi și pe viitor de astfel de informații. În primul rând, ca să scoatem apa din puț, avem nevoie de o pompă submersibilă prevăzută fie cu presostat electronic, fie cu presostat mecanic și vas de expansiune, sau putem ca în locul pompei submersibile să optăm pentru un hidrofor atunci când apa din puțul nostru este la o adâncime mică. În al doilea rând, avem nevoie ca de la casă până la puț să săpăm un șanț în care vom monta o țeavă pentru apă și un cablu de curent care va alimenta pompa sau hidroforul. De asemenea, este foarte util ca în jurul puțului să săpăm un cămin tehnic în care să montăm instalația de exploatare a puțului împreună cu vasul de expansiune, presostatul sau hidroforul. În momentul în care pe instalația de alimentare a casei vom avea consum de apă, deci scădere de presiune, presostatul va sesiza acest lucru și va porni pompa submersibilă sau hidroforul, ceea ce va duce la automatizarea alimentării cu apă a casei. Dacă apreciezi acest gen de conținut, nu uita să dai un like și un follow, iar dacă vrei să ajungă și la alte persoane, dă o distribuire.